Începem? Da. Dăm drumul? Gata? A, mergi. Băi, de ce nu zic eu că pierdem timp din emisiune? Bine ați venit la Stax TV, material extra despre... Faceți aminte și etapa de la rally, tot aici a fost. Vom merge pe traseu, într-un viraj, în primul viraj avem două manșe de antrenament, după care urmează manșele 1 și manșa 2 de concurs, după pauza bine meritată a piloților de la orele 12, unde ne vom întâlni cu ei și le vom lua interviuri, să ne spună cele mai ascunse lucruri din culise. Până atunci, hai să-i vedem pe băieți pe viraj. Dar trebuie să-l avem invitat pe cel mai înfocat suporter al VTM-ului, care este Bog. Bog care cântărește undeva la 130 de kg, așa îl iau eu în viu. Se tot mișcă pe aici și el ar trebui să ne spună cum stau lucrurile cu mișcatul și cu găfuitul. Haide! Hai că se poate, e ok. Vin mașină. A fost tu primul comentat. Cine? Stax? Păi tu l-ai postat, nu joci, nu intri în concursul ăsta. Vin mașinile, după cum se aude fluierul comisarului de traseu, se întorc mașinile de la antrenamente, am terminat partea de antrenamente, am avut și puține incidente tehnice, ca să zic așa, câteva motoare stricate, dar intrăm în pauza dinaintea manșelor de concurs. Vom încerca să-i surprindem pe piloți și echipele tehnice în parcul tehnic, după care vom merge pe traseu să vedem cele două manșe de concurs. Vrei să mai zic ceva? Nu uitați de subscribe! Vă așteptați la asta? Așa zic. Merita. Vede, merita. Merita. Ziua ta e mâine, merit. Eu încerc, promit. Da. Merge mașina, merita. Dacă merge mașina, merita. Cine ar fi rivalul numărul 1 pentru tine? După timp, din urcare asta, 3.300. Ce mașină merge acesta? Monopostul ăla. Da. Deci nu ne dăm cu mașini. Altă ligă, frate, e altă ligă. Cu cea mai urâtă mașină de la VTM. Cum ți-ai ales compact? Bă, să știi că n-a fost o alegere... Stai să trec. N-am ales o fie cea mai urâtă. Am ales-o că dintre caroseriile astea care sunt relativ ieftine, e cea mai țapănă și cea mai ușoară. Sedanul este foarte greu, cupeul e moale și atunci...
are un avantaj că e urâtă. Are un avantaj că e urâtă, care în cifre se transpune faptul că e ușoară. Transpune fața, singura variantă ca să te simți bine era să mergi bine, să-ți iasă frânări, să-ți iasă trase, să-ți iasă... Să fii rapid. Să fii rapid. Cu asta chiar dacă nu ai inspirația de moment, știi să mergi tare, ești de la, tu glisezi, te aplaudă lumea. Fun. Îți faci fani, îți faci prieteni, știi, îți faci mai... Lumea n-a știut, eu m-am dat la curse, de fapt mă dau la curse de 10 ani. Lumea a auzit de mine în 3 ani după ce am început să mă dau cu de-astea, știi? Contează. Contează. Na, unul gen Horatiu m-a tras de urechi și m-a lăudat când a fost sau... Astea știi da, cum e, nu, asta e altceva. Dar lumea da. Atunci a început să... Ce mai cauți aici, dacă nu? Eu știu ce cauți, dar... Na. Am venit pentru examen, n-am nicio legătură cu fetele meu, mai fac și facultate. La facultate, mă, frate, n-am. Am trecut și eu pe aici, eram în trecere și m-ați prins. Exact. Cum e la raliu? Frumos, frumos. Cu adevărat superb, dar mult mai costisitor, exact ce ne-am așteptat. Mă bucur că după primele două etape am reușit să câștigăm și etapa de la Cluj și etapa de la Brașov. Mic incident la Arad, sperăm să revenim la Bacău și să ne acomodăm ușor, pe macadam. Ușor, cu macadam, cu sponsor noi, cu mașină, cu piese, cu... Ce categorie. Părere ai de mașinile astea care merg în acest concurs de viteză pe traseu montan? Fața monoposturi, monoposturi care se întrec cu turism. Păi, am prins și anul trecut, l-am prins și pe Simo la vreo două etape, o etapă, două, ceva genul de coastă. A fost și un alt archivet pe monopost. Dar nu e o îndoială egală, categoric nu e egală, însă e bine că evoluăm și vin mașini din ce crește ce mai, nivelul. Mai spectaculoase. Odată ce vine o mașină de genul ăsta care te bate cu 3 secunde, vrei să tragi. SR8, de exemplu, ca al lui Emil, e mult mai spectaculos. Am decât SR4 de Dani, dar cred că mai are să se acomodeze puțin Emil cu el și cu siguranță când se acomodează va mări ritmul campionatului. Mulțumim frumos, Adi Iliescu. Ne mai vedem la raliu când o să mai putem sper, să ajungem. Sper, eu aștept la raliu pentru că acolo îmi doresc să rămân. Sper da, să rămân acolo toată viața. E next level după BTM, da. Nu? Așa zic și eu și cred că era momentul să fac treceva. Foarte bine, bravo. Omul care merge cu Dacia care nu-i Dacia. Ce zice cu treaba asta? E o chestie interesantă, să știi. La oameni le place. Da. Este un exercițiu de imaginație care mi se pare că este foarte interesant. Și câte vreme, 3 ani în Suedia, toată lumea a aplaudat-o ca Dacia dealer team. Nu înțeleg de ce n-aș venit în România, aici locuit. Știi de ce? Pentru că românii, am observat, au o tentă de asta de a lăuda, a aplauda și a promova orice altceva decât lucrurile românești. Nu știu de ce. Bă, nu e mă Daci, e mă, e SAP. Ca să-ți dau un exemplu, apropo de SAP, că asta îmi place cel mai mult. Asta e o Dacia, da? Da. Una peste alta, are niște embleme de Dacia, niște faruri de Dacia, are un motor Nissan care face parte din grupul Renault, Dacia, corect. Are o cutie făcută în Franța, are un șasi făcut în Franța. SAP-ul ce avea, frate, de SAP? Nu știu. Apar n-am, nu știu. Apropo, știi, deci avea absolut nimic, da? Da, dar asta alta, nu... Încă o dată, este un exercițiu de imagine, este un prototip, mie mi se pare super fan să poarte brandul Dacia. Asta și clar, creează, cel creează, mai bun. Creează foarte multe emoții, mersi să treci. Creează foarte multe emoții în jur. Eu am văzut pe oameni că sunt foarte încântați de faptul că o Dacia se poate bate cu Ferrari. Da, da, da. Ieri a fost strânsă lupta cu Mihai, mi-a dat 3000 de secundă până sus. Așa că nici nu poți să clipești cât a fost. Acum începe concursul. Acum începe antrenamentul. Vedem și ploile și sper să... Crezi că vine ploaia? Da, cred că să plouă. Important e să fie aceeași condiție. Avem geci, avem geci, că uite, zice omul că plouă și noi nu ne-am pregătit de treaba asta. Da, stați sub un cot. Vădăm aici pe scaun. Trebuie să fie aceleași condiții, da. Acum vreau să țineți de noroc. Vreau să vă felicit pentru emisiunea care faceți, este super fain. O urmăresc cu mare drag. Sunteți mulțumim. Altfel. Știi că ți-am lăsat o provocare cu încercăm și facem, să facem și material și cu tine și cu tot ceea ce ține de partea asta. Și e tare că mergi cu Dacia, e tare că mergi tare. E
foarte tare pentru România. Uite, iarăși o paralelă legată de chestia asta. Cunosc oameni, dacă îți vine să crezi, care nu s-au bucurat că a câștigat Simona. Rețele foarte mari între oameni de un anumit nivel și cei care s-au îmbogățit destul de mult apasă mult pe oameni și refulează celul ăsta, da, în zi 3. Noroc cu Facebook. Trebuie să fim înțelegători pentru o parte din ei și pentru ceilalți trebuie doar să le arătăm care credem noi că e calea bună. Dacă urmează sau nu, o testăm de corect. Bravo! Mulțumesc frumos pentru interviu. Baftă mare la concurs. Sper să ne mai vedem. Ne vedem pe linia dreaptă și ne mai vedem și la asta. Sunt 10-12 minute până la startul primei manșe de concurs și avem pistă udă. Deci toată lumea cu ploi, gazul la jumate, boost 0.2 de la 0.6 și aia e. Dar noi rezistăm aici, nu plecăm acasă. În această după-amiază se pare că vremea ne joacă peste. Îl avem alături de noi pe celebrul domn Frank Williams, de la Williams Renault. Este un pic supărat de când cu accidentul din 94 al celebrului pilot, multiplu campion mondial, Michael Jordan. Race commission, race commission. This is post 6. We have a wet race, I repeat, we have a wet race. Please stop the contenders. Please stop them. Stop them. We have a wet race, I repeat. Wet race. Okay, race commission. We good to go. S-a gândit că plouă. Cine s-a gândit că plouă? Să luăm umbrelă, gecile, mașină, stau bine. Plouă. Hai, plouă un pic. Se oprește. Situația este că plouă și nu s-a gândit nimeni la asta. Situația este că plecăm pentru că plouă și nu mai pot. M-am udat, n-am nici sutien. Mergem. Mergem. Mai pui ceva? Mai filmăm ceva? Nu, mă uitam și ceva băieți în spate. Și ce fac? Ce stai acolo ascuns? Bobo, da? Haide, zici să zic de subscribe. Te rog. Dă-mă la, dă-mă la televizor înapoi. A, vrei să mergem în parc? Păi nu ți-ai mașina? Sau mergem cu mașina lor? Nu, mergem cu Duba, ce rost are. Dacă tot mergem. Atunci zi aici. Zic aici de subscribe, share the love, cât mai mulți, cu atât mai bine, să nu ajungem la televizor. Doamne, ajută să nu ajungem la televizor. Mulțumim partenerilor, Motul. Și ne vedem. Unde ne vedem data viitoare? Oare ai idee ce filmăm? Ce facem? Noi, nu? Ne vedem când ne întâlnim.